Acatistul Sfântului Marelui Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, mult nevoitorului a lui Hristos, Marelui Mucenic Gheorghe, acum toți din suflet să-i cântăm, lăudându-l pe el în sfințitele locașuri, ca pe un prea strălucit mare soare al mucenicilor și ca unui apărător al credincioșilor și ajutător cu credință să-i strigăm, bucură-te, purtătorule de biruință, Sfinte Mare Mucenice Gheorghe! Înger într-o nevoință cu adevărat te-ai arătat, purtătorule de biruință al lui Hristos Gheorghe, că materialnic și cu trup fiind vitejește pentru credință ca un nematerialnic și fără de trup te-ai nevoit, pentru aceasta strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te că te-ai arătat fire mai presus de fire, bucură-te că te-ai arătat materie mai presus de materie, bucură-te tânărule, veselule și prea frumosule, bucură-te începătorule de nevoința lui Hristos prealesule, bucură-te înger în trup care covârșești pe cei muritori, bucură-te lumescule om mai presus de lume cu mintea, bucură-te că într-o nevoință în chipul soarelui te-a arătat, bucură-te că după fel ca un înger te-ai înfățișat, bucură-te adevărata lucrarea darului, bucură-te curată nelucrarea firii, bucură-te cel prin care credința s-a înălțat, bucură-te cel prin care rătăcirea s-a stricat, bucură-te purtătorule de biruință, Sfinte Mare Mucenice Gheorghe. Vederile minții avându-le curățite, ai ales mai mult a pătimii pentru ziditorul și împreună a muri cu el decât a trăi și a avea vremelnică câștigare, că ce ai dorit a te încununa cu cununa mucenicilor și a cântat Domnului, Aleluia. Sfinte Gheorghe de trei ori fericite, plugar al cinstirii de Dumnezeu, te-ai arătat după numire, iar necinstirii dezrădăcinător, toată înșelăciunea idolilor din rădăcină smulgându-o, pentru aceasta vrednic ești auzit de la toți acestea. Bucură-te, semănătorul copacilor drepte credințe, bucură-te, tăietorul neghinelor înșelăciunii, bucură-te că ai smuls spinii idolilor, bucură-te că ai semunat holda credinței, bucură-te că pom cu veselitoare roade ai adus lui Hristos, bucură-te că pe mulți ai adus mântuiți lui Dumnezeu, bucură-te, purtătorule de grijă al sadurilor slujirii treimii, bucură-te, tăietorul rădăcinilor credinței păgâne, bucură-te, cel ce ai arătat pământul cel neroditor, bucură-te, cel ce ai arătat lui Dumnezeu roditor, bucură-te, cel prin care nedumerirea s-a pierdut, bucură-te, cel prin care cunoștința de Dumnezeu a răsărit, bucură-te, purtătorule de biruință, Sfinte Mare Mucenice Gheorghe. Din înălțime putere primind te-ai arătat viteazul oștean, nevoitorule al nestricatului împărat Iisus, de stricăciosul împărat netemându-te, ci de Dumnezeu luminat fiind, Domnului strigai așa, Aliluia. Având o purtătorule de biruință ca o mare pavăză credința lui Hristos în inimă, ca un leu râvnind în mijlocul nevoinței bărbătești ai stat, cu îndrăzneață bugetare pentru aceasta te binecuvântăm zicând, bucură-te începătorule de toată biruința lui Dumnezeu, bucură-te voievodule al lui Hristos, bucură-te luptătorule nebiruit al credinței, bucură-te de biruință purtătorule mare nevoitorule al Duhului, bucură-te prea tare David care a omorât pe Goliat, bucură-te prea viteazule Samson care ai biruit pe cei de alt neam, bucură-te al dreptei credințe în lupte biruitorule, bucură-te al greșitei credințe puternic și opitorule, bucură-te că ești îmbogățit cu inimă de fier, bucură-te că te lauzi cu piept de diamant, bucură-te viteazul crucii cel biruitor, bucură-te uriașul credincioșilor cel de cunună purtător, bucură-te purtătorule de biruință Sfinte Mare Mucenice Gheorghe. După ziditorul cu râvnă râvnind ca Elie de demult, tu însuți îndemnându-te într-o nevoință ai intrat, că n-ai suferit a unge capul tău sfinte cu îndelemnul păcătoșilor, pentru aceea vrednicia de voievode ai aruncat-o lor cântând lui Dumnezeu, Aliluia. Ale slujitorilor de idol de făimitoare porunci, cele scrise împotriva creștinilor și a lui Hristos, auzindu-le purtătorule de lupte, cu sufletul te-ai rănit ca un următor al lui Hristos, pentru aceea lumea și trupul disprețuind auzi acestea. Bucură-te că ai urât bogăția aceea stricăcioasă, bucură-te că ai împărțit bogăția aceasta săracilor, bucură-te, luptătorule, împotriva îndulcirilor pământești, bucură-te mai înaltule decât bunătățile cele materialnice, bucură-te că ai călcat pe toată lumea cu picioarele, bucură-te că ai disprețuit mărirea cea trecătoare, bucură-te că ai trecut cu vederea floarea tinereții, bucură-te că nu te-ai milostivit de frumusețea trupului, bucură-te că nu ți-ai cruțat cu nimic viața, bucură-te, vrășmașule neîmpăcat al trupului, bucură-te că ai avut neîmpătimirea de către toate, bucură-te că ai luat biruință peste patimile toate, bucură-te, purtătorule de biruință, Sfinte Mare Mucenice Gheorghe.
Dumnezească iubire ai avut în inima ta, mucenice, și foc al dragostei cele către Hristos, de care, înfierbântându-ți semintea, îndumnezeit cu totul și înfocat ai făcut, și pe toate acestea de față, ca un vis, l-ai socotit, strigând lui Dumnezeu, Aleluia. Către închinătorul de idoli, Dioclețian, zicea nevoitorul Gheorghe, pentru ce întârzi, judecătorule, și nu-mi gătești în grabă toate chinurile, căci pe toate sunt gata a le primi pentru ziditorul meu, de aceea auzi, bucură-te nemăsurată iubire către Dumnezeu, bucură-te înfocată dorință către Hristos, bucură-te foc nestins al dragostei cele dumnezeiești, bucură-te iubirea cea neîncetată a Stăpânului, bucură-te că pe toate le-ai dat și pe Hristos l-ai cumpărat, bucură-te că pentru Dumnezeu ai socotit de sfătări toate cele dureroase, bucură-te că ai biruit prin dor dorul trupului, bucură-te că ai stins văpaia prin văpaie, bucură-te primitorul bunei desfătări, bucură-te cel ce duomnicește, iubeai și împreună era iubit, bucură-te cel ce de sine ți cu totul te-ai înstrăinat, bucură-te că de Hristos cu totul te-ai apropiat, bucură-te purtătorul de biruință sfinte, mare mucenice Gheorghe. Cu totul s-a spământat tiranul de prea minunata bărbăția ta, mucenice Gheorghe, și de cuvintele tale, detunându-se pește uimit și fără de glas, a făcut, căci nu avea ce să zică, nici nu știa să cânte Domnului, Aleluia. Luminat, o mucenice, în auzul tuturor, în mijlocul luptei ai strigat, unul este Dumnezeu trăimea, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, și Hristos este Dumnezeu, pentru aceasta te binecuvântăm pe tine zicând, bucură-te strălucite al trăimii, propovăduitorule, bucură-te vesel trâmbițător al credinței, bucură-te privighetoare cu dulce glas și mult viersuitoare, bucură-te rândunea cântătoare și răsunătoare, bucură-te buze încertunătoare a dumnezeirii lui Hristos, bucură-te limbă de miere curgătoare a economiei lui Hristos, bucură-te al cuvântării de Dumnezeu propovăduitorule, bucură-te ritor împodobit al credinței, bucură-te sirena atrăgătoare a Părintelui, bucură-te psaltirea Duhului bine răsunătoare, bucură-te cel prin care adevărul s-a arătat, bucură-te cel prin care minciuna s-a înfruntat, bucură-te purtătorule de biruință sfinte, mare mucenice Gheorghe. Mari după tot chipul sunt felurile chinurilor pe care le-ai suferit, mucenice, căci numai cugetând cineva la ele îi se frânge chiar inima, dar tu pe acestea le-ai suferit cu bucurie cântând lui Dumnezeu, Aleluia. Tânăr cu vârsta, dar bătrân cu mintea te-a arătat, o, sfinte mucenice Gheorghe, pentru aceea și chinurile cu bărbăție, ca și cum altul ar fi pătimit, l-ai suferit cu vitează cugetare, de aceea cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te că pântecele ți-a fost împuns cu ascuțișul suliței, bucură-te că trupul cu vine de bou ți-a fost lovit, bucură-te că ai fost bătut peste gură cu multe toiege, bucură-te că ți-au fost legate mâinile cu lanțuri, bucură-te că ai fost tras pe roata cea cu ascuțișuri, bucură-te că pieptul tău cu pietre a fost rivit, bucură-te că ai purtat încălțăminte înroșită în foc, bucură-te că ai petrecut 3 zile în groapa cu var, bucură-te că ai băut înveninătoare băuturi, bucură-te că ai locuit adeseori în temniță, bucură-te că ai fost pus în sulițe prea ascuțite, bucură-te că ai luat sfârșitul prin sabie, bucură-te purtătorule de biruință sfinte, mare mucenice Gheorghe. Cu totul străine și prea mărite sunt toate minunile câte ai făcut, sfinte mucenice Gheorghe, în luptele tale și după suferințe nenumărate, cu bărbăție mare și cu putere, dând laudă lui Dumnezeu ai cântat, Aleluia. Purtătorule de chinuri, având în pieptul tău întreg pe Hristos, cel ce este minunat între sfinți, prin acesta lucrai minunile, cele înfricoșătoare și mai presus de minte, de care noi înspăimântându-ne, cu mirare strigăm. Bucură-te cel ce vârfurile sulițelor ai nesocotit, bucură-te cel ce ai biruit chinurile roții, bucură-te că te-ai arătat mai tare decât varul, bucură-te că ai învins puterea veninului, bucură-te că din mormânt ai ridicat pe un mor de demult, bucură-te că ai înviat boul lui Glicherie, bucură-te cel ce ai izbăvit un copil din Bulgaria, bucură-te cel ce ai scăpat un copil din Creta, bucură-te cel prin care copilul a biruit, bucură-te cel de care neguțătorii s-au oprit, bucură-te cel ce ai primit stâlpul văduvei, bucură-te că ai surpat pe zeii elinilor, bucură-te purtătorule de biruință, sfinte mare mucenice Gheorghe. Pe tine toată firea îngerilor văzându-te, stând în mijlocul luptei, tânăr și puternic prin Hristos, singur luptându-te, pleznind cu mâinile te lăuda și bucurându-se pe Domnul slăvea cântând Aleluia.
ritul al dogmelor credinței fiind de trei ori fericite și minuni multe săvârșind pe tine văzându-te popoarele pe pământ, către dumnezeiasca credința lui Hristos se îndemnau și se bucurau cu Duhul strigând ție unele ca acestea. Bucură-te priveliștea îngerilor, bucură-te privirea oamenilor, bucură-te îndulcirea puterilor cerești, bucură-te veselia oamenilor pământești, bucură-te că te-ai făcut mărire cerului și pământului, bucură-te că bucurie ai adus îngerilor și oamenilor, bucură-te desfătarea frumoasă a lumii celei de sus, bucură-te laudă dumnezeiască a lumii celei de jos, bucură-te dulce strălucirea minților, bucură-te dulce înfrumusețarea sufletelor, bucură-te cel prin care biserica se veselește, bucură-te cel prin care toată lumea dănțuiește, bucură-te purtătorule de biruință, sfinte mare mucenice Gheorghe. Ceata demonilor văzând pe tine, mucenice, că ei birui pe ei prin luptă, căderea lor cu suspin amar o plângeau, și acestea ziceau, cum a biruit purtătorul de trup pe cei fără de trup și lui Dumnezeu cânta aleluia. Toiac de biruință mare și atotputernic, ai ridicat asupra măgirii liniilor pentru aceasta și purtător de biruință te numești, sfinte mucenice Gheorghe, de care noi, minunându-ne, spre laudă strigăm unele ca acestea. Bucură-te, pierzătorul demonilor, bucură-te, surpătorul elinilor, bucură-te, cel ce ai sfărâmat pe idolii cei neînsuflețiți, bucură-te, cel ce ai vădit meșteșugirile lor, bucură-te că ai înfruntat stăpâniri și începătorii, bucură-te că și cu vărsarea sângelui tău pe Leviatan l-ai înecat, bucură-te, cel ce focul amăgirii l-ai stins, bucură-te, cel ce lățirea politeismului ai restrâns-o, bucură-te, înfricoșătorule arzător al capiștilor, bucură-te, prea puternicule sfârâmător al idolilor, bucură-te, cel din a cărui pricină satana suspină, bucură-te, cel prin care păgânismul oftează, bucură-te, purtătorule de biruință, sfinte mari mucenice Gheorghe. Cetele tuturor sfinților întâmpinau, o mucenice, sfânt sufletul tău când se suia la ceruri și cu îngerii cântare de biruință lui Dumnezeu strigau cu veselie cântând împreună aleluia. Lumina cea neapusă a Sfintei Treimii o vezi nemișlocit, o Sfinte Gheorghe mucenice, și te bucuri acum de bucuria cea adevărată, nesfârșită și negrăită, pentru chinurile ce ai suferit pentru această stricție. Bucură-te că te desfătezi din viața cea fără de moarte, bucură-te că te împărtășești de lumina cea negrăită, bucură-te vorbitorule cu nematerialnici îngeri, bucură-te cel ce împreună petreci cu toți sfinții, bucură-te că împreună ai pătimit cu Hristos cel ce a pătimit mai înainte, bucură-te că acum te-ai mărit împreună cu cel ce s-a preaslăvit, bucură-te cel ce ai dobândit împărăția cerurilor, bucură-te cel ce te-ai împărtășit de veșnica mărire, bucură-te cel ce porți cununa cea neveștejită, bucură-te cel ce ai luat după har îndumnezeirea, bucură-te neîncetat văzătorule al lui Dumnezeu, bucură-te dumnezeescule împreună moștenitor al lui Hristos, bucură-te purtătorule de biruință, sfinte mare mucenice Gheorghe. Dar ai luat, mucenicule, de la Dumnezeu a vindecat patimile sufletelor și ale trupurilor, pentru aceasta dă-le pe acestea și nouă slujitorilor bisericii tale, celor ce de amândouă suntem lipsiți, dar care cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Cu cântări de psalmi, servând amintirea și luptele tale, mucenice, te lăudăm pe tine și te binecuvântăm din suflet, ca pe un fierbinte apărător al lumii și toți cu cântările, ca și cu buzele sărutându-te, strigăm către tine. Bucură-te, comoara cea nefurată a săracilor, bucură-te, mare apărător al văduvelor, bucură-te, binefăcătorule înfelurite împrejurări al credincioșilor, bucură-te, doctorule fără de plată al bolnavilor, bucură-te că te faci tuturor toate pentru Hristos, bucură-te că scapi pe toată lumea din nevoi, bucură-te, grabnic ajutătorule al celor din nevoi, bucură-te, dulce mângâietor al întristărilor, bucură-te, izvorule nesecat al minunilor, bucură-te, curgere neîncetată a darurilor, bucură-te, minunea bisericii celei din Lida, bucură-te, rugătorule și mijlocitorule al tuturor, bucură-te, purtătorule de biruință, sfinte mare mucenice Gheorghe. O mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă ce o aduce în ție cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu, aleluia. O mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă ce o aduce în ție cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu, aleluia.
O mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă ce o aduce în ție cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înger într-o nevoință cu adevărat i-a arătat purtătorul de biruința lui Hristos Gheorghe că materialnic și cu trup fiind vitejește pentru credință ca un nematerialnic și fără de trup te-ai nevoit pentru aceasta, strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te că te-ai arătat fire mai presus de fire, bucură-te că te-ai arătat materie mai presus de materie, bucură-te tânărule, veselule și prea frumosule, bucură-te începătorule de nevoința lui Hristos prealesule, bucură-te înger în trup care covârșești pe cei muritori, bucură-te lumescule o mai presus de lume cu mintea, bucură-te că într-o nevoință în chipul soarelui te-ai arătat, bucură-te că după fel ca un înger te-ai înfățișat, bucură-te adevărata lucrarea darului, bucură-te curată nelucrarea firii, bucură-te cel prin care credința s-a înălțat, bucură-te cel prin care rătăcirea s-a stricat, bucură-te purtătorule de biruință, Sfinte Mare Mucenice Gheorghe. Mulnevoitorului a lui Hristos, Marelui Mucenic Gheorghe, acum toți din suflet să-i cântăm, lăudându-l pe el, în sfințitele locașuri, ca pe un prea strălucit mare soare al mucenicilor și ca unui apărător al credincioșilor și ajutător, cu credință să-i strigăm, bucură-te purtătorule de biruință, Sfinte Mare Mucenic.